ați ales ursul. O să-l pun aici. Și atunci vom amesteca foarte, foarte bine cărțile. Și vreau să văd întâi de toate care este energia voastră, care este energia partenerului vostru și ce se întâmplă acum între voi. Astfel voi veți ști concret dacă această etalare vi se potrivește sau nu. Da? Vreau să văd energia voastră în stânga, energia partenerului vostru în dreapta. Situație dintre voi. Aici se simte destul de multă răceală. Se simte că lucrurile nu prea sunt așa cum vi le-ați dori, ca și cum, nu știu, considerați voi că ar trebui să fie. Cel puțin dinamica asta pare să fie una destul de rece cu 5 de pentagrame. Nu cred că este neapărat pentru toată lumea o lipsă totală de comunicare, dar este posibil ca aici pur și simplu să nu simțiți că partenerul este deschis față de voi. Este posibil să nu simțiți că această persoană într-adevăr se interesează de voi. Pare că voi întotdeauna vă puneți întrebări de tipul, dar totuși persoana asta mă iubește, dar nu mă iubește, dar ce se întâmplă? Pentru că nu pot să-mi dau seama din comportamentul său dacă într-adevăr îi pasă de mine, dar nu știe cum să manifeste aceste sentimente, această implicare, această conexiune, sau pur și simplu îmi fac eu iluzii și de fapt persoana asta nu este deloc interesată. Cam asta se simte a fi energia voastră cu 9 de săbii. Însă ce trebuie să știți voi este că totodată această conexiune are rolul de a vă opri un pic din a mai căuta validarea în alte lucruri. Voi aveți tendința să așteptați întotdeauna un feedback de la persoanele din jur, că sunteți ok, că sunteți cum trebuie, că ați făcut tot ce ați putut. Cumva căutați ca cineva să vă vadă și să vă aprecieze eforturile, însă oamenii de regulă nu prea fac lucrul ăsta, cel puțin nu în momentul ăsta al vieții voastre și trebuie să știți foarte clar că aici voi cumva sunteți îndrumați în astfel de conexiuni, în astfel de relații, tocmai pentru că voi trebuie să învățați să vă oferiți singuri această validare, să vă faceți singuri un mod de a vă evalua pe voi, de a vă analiza comportamentele, ceea ce se întâmplă în viața voastră și de a nu mai aștepta ca neapărat ceilalți să răspundă în modul în care vă așteptați, pentru că cu cât mai mult vă creați speranțe și așteptări, cu atât mai mult sunteți dezamăgiți. Asta până ce veți învăța efectiv ca voi, oricât ați încerca, da, să mulțumiți alte persoane, nu aveți cum. Și voi puteți să vă mulțumiți doar pe voi. Puteți să faceți lucrurile să fie cât puteți voi de bine, dar o faceți pentru voi, nu de dragul celorlalte persoane, nu de dragul a ceea ce spune lumea, nu de dragul de părerea altora. Este foarte important pentru voi să vă luați timp în fiecare zi și să încercați să țineți un jurnal sau să meditați. Pentru că se simte că dacă voi nu faceți chestia asta, atunci mintea voastră nu are un buton de oprire în ceea ce ține de gânduri, de autojudecată, autocritică. Și câteodată aceste gânduri pot să fie destul de răutăcioase. În primul rând sunt răutăcioase la adresa voastră. Apoi, aceste gânduri pot avea tendința uneori să vă plaseze în ipostaza de victimă, o ipostază din care nu simțiți că reușiți să scăpați, nu simțiți că reușiți să, nu știu, îmbunătățiți lucrurile și vă simțiți efectiv blocați acolo. Trebuie să vă aduceți aminte că nu sunteți victime, da? Voi trebuie doar să învățați anumite lucruri prin această conexiune și să schimbați un pic dinamica. În momentul în care voi veți schimba această dinamică, în momentul în care voi vă veți face timp să comunicați cu voi înșivă, prin meditație, prin jurnal, prin diferite practici de această natură și nu o să mai așteptați atenția, implicarea, afecțiunea altor persoane, în acel moment voi vă veți simți eliberați și în acel moment voi vă veți da seama că voi puteți să fiți cine vreți voi să fiți, dar nu trebuie să așteptați ce spun alții. Ce vreau să spun eu aici este că în ceea ce ține de această persoană, persoana voastră pare să fie o persoană destul de orientată pe aspecte practice, o persoană destul de orientată pe tot ceea ce ține de finanțe, carieră, bani, sănătate, obiceiuri, lucruri de natura asta și pare că această persoană nu prea vrea să iasă din rutina sa. Pentru unii dintre voi poate să fie vorba și de niște studii pe care această persoană vrea să le realizeze. Dar nu mi se pare că această persoană are de gând să vă ofere atenția și implicarea
totală, pentru că pare că sunt foarte multe arii ale vieții acestei persoane care necesită echilibru și este ca și cum această persoană nu vrea să lase această abordare a sa de a avea o viață destul de ocupată, destul de plină, destul de agitată, da? Pentru a vă oferi vouă toată atenția, toată grija și toată implicarea sa. Dacă voi asta așteptați de la un partener, nu pare că această persoană va fi dispusă să facă acest lucru pentru voi. De asemenea, puteți avea de-a face cu o persoană care are tendința să se păstreze mai independentă. Persoana voastră pare că vrea să exploreze, vrea să se distreze, vrea să își păstreze o oarecare distanță față de conexiuni, față de sentimente, față de toate lucrurile care ar putea să-i pună limite sub o formă sau alta. Și nu știu aici dacă voi o să mai vreți neapărat această conexiune în momentul în care realizați că această persoană nu poate să vă ofere mai mult decât ceea ce face deja. Pentru că ceea ce face deja nici măcar nu pare a fi suficient pentru voi. Dar pentru voi e nevoie de această realizare și cred că ați avut-o deja, dar cumva refuzați să intrați în puterea personală, refuzați să acceptați că anumite lucruri e mai bine să rămână așa și voi să vă vedeți de drumul vostru. Voi aveți o putere interioară foarte, foarte mare. Și chiar aș putea să spun că puterea voastră este mult mai mare decât a acestei persoane. Ce se întâmplă? Diferența dintre voi și această persoană este că voi sunteți reprezentați de împărat, ceea ce înseamnă că voi, atunci când voi vă setați mintea pe ceva, păi faceți pe naiba 4, efectiv sunteți în stare să dați tot universul ăsta peste cap și tot obțineți ceea ce vreți voi. Pe când persoana voastră, ce știe persoana voastră să facă, îi ține mai mult de iluzii, speranțe, vise și știe cumva să manipuleze energia astfel încât să pară mai mult decât ceea ce este. Voi nu păreți, voi sunteți. Asta e diferența dintre voi. Deci persoana voastră pare, voi sunteți. Deci dacă voi aveți senzația că persoana voastră este o persoană puternică, independentă, realizată, da, ceea ce nu realizați voi de fapt, este că persoana asta pare, voi sunteți. Doar că voi nu vreți să vă vedeți adevărata valoare, doar că voi nu vreți să vă vedeți adevăratul mod în care voi străluciți și voi cumva tot așteptați și tot sperați că cineva o să vadă toate eforturile voastre, dar nu trebuie nimeni să le vadă. Vă vedeți voi eforturile voastre, vă vedeți voi puterea voastră personală și este suficient. Cine nu știe să aprecieze, vă pierde. Dar nu e pierderea voastră, e pierderea persoanelor care nu știu să vă aprecieze la timp. Voi tot ce aveți voi de făcut este doar să acceptați că lucrurile sunt așa cum sunt. Și că nu puteți să vă rugați, să vă milogiți de această persoană, să vă dea atenție. Să se implice mai mult dacă nu asta vrea. Până la urmă fiecare are liber arbitru. Voi puteți să vă implicați, puteți să încercați, puteți să discutați cu această persoană, dar persoana asta, și dacă discutați cu ea, nu pare că vă aude. Care sunt intențiile acestei persoane față de voi totuși? Pentru că mie mi se pare foarte straniu că nu e ca și cum persoana asta nu vă acordă deloc atenție, dar cred că vă acordă atenție atunci când este convenabil. Nu neapărat ține cont atât de mult de nevoile voastre, ci de ce îi convine, când îi convine, cum îi convine. 4 de săbii, intențiile sale, soarele, ok, împărăteasa. Totuși o să mai vreau să clarific 4 de săbii, vreau să clarific 10 de bâte, puterea, lumea. Ce mi se pare foarte interesant cu atâtea arcane majore, pentru că în ambele rânduri avem mai multe arcane majore decât arcane minore, este faptul că această persoană vă percepe ca fiind un suflet pereche. Și problema nu este că vă percepe ca fiind un suflet pereche, problema este că dinamica dintre voi este foarte diferită. De ce zic asta? Persoana voastră pare să fie în energie feminină, voi sunteți în energie masculină. Această persoană nu are de gând să lupte foarte mult pentru această conexiune, pentru că i s-a obișnuit ca voi să duceți greul. Această persoană așteaptă ca voi sau persoanele din jurul său să ducă greul în legătură cu conexiunile și nu neapărat să
depună vreun efort. Persoana asta este într-o energie receptivă, așteaptă pași, așteaptă să vadă, așteaptă încotro se duce această dinamică. Și vedem și soarele și luna aici. Eu aș zice din start că aici trebuie să se întâmple o schimbare de dinamică în care voi trebuie să alegeți să lăsați în urmă această conexiune, chiar dacă poate să doară și chiar dacă nu aveți certitudinea că această persoană revine la voi și o să explic de ce. Pentru că dacă voi o să continuați în această energie, o să estimez că voi aici sunteți persoanele de sex feminin, dar sunteți în energie masculină și partenerul vostru este persoană de sex masculin, dar este în energie feminină. Atâta timp cât voi lăsați această dinamică să meargă așa în continuare, voi nu doar că va trebui să arătați în continuare energia masculină în arii precum cariera, finanțele și așa mai departe, organizarea vieții voastre de zi cu zi, dar va trebui să fiți și în această conexiune și va fi mult prea multă energie masculină pe care nu o veți reuși să o gestionați foarte bine, pentru că nu veți lăsa foarte mult spațiu pentru energia feminină, iar persoana aceasta la fel va face în legătură cu energia feminină. Deci cumva voi trebuie să fiți cei care schimbă dinamica și această dinamică poate să se schimbe doar în momentul în care voi alegeți să vă retrageți. Și bine, nu pentru toată lumea această retragere trebuie să însemne o separare, o ruptură, o ceva de natura asta. Nu, poate să fie pur și simplu că nu mai scrieți voi primii, nu știu, bună dimineața sau noapte bună sau ce așa mai departe. Nu mai trimiteți voi primul mesaj. Ok, se întâmplă o zi, două, nu vă scrie, nu se întâmplă nimic, nu pică universul, nu e nimic de această natură. Lăsați această persoană să facă primul pas față de voi, pentru că această persoană va face acest pas, dar trebuie să îi se ofere spațiu, să-și dea seama că abordarea sa este dintr-o energie extrem de feminină și până nu iese din energia asta feminină, lucrurile nu au cum să continue. Pentru că dacă voi rămâneți în energia asta, doar voi veți fi cei care depuneți efort în relație. Acum eu nu zic că numai energia masculină sau numai energia feminină ar trebui să depună efort, ci pur și simplu consider că aici trebuie să existe un echilibru în a depune eforturi și fiecare trebuie să facă eforturi în felul său, dar ce se întâmplă aici este că voi aveți deja o dinamică dezechilibrată. Și abia în momentul în care voi îi oferiți spațiu, nu trebuie să oferiți nu știu ce explicații, nu trebuie să vă agitați, pur și simplu vă găsiți alte activități, nu știu, pictați pe numere, vă duceți la o plimbare, ascultați muzică, vă uitați la un film bun, nu știu, ceva de natura asta. Nu trebuie să fie ceva foarte complicat, nu trebuie să fie ceva foarte scump, nu trebuie să fie ceva foarte, nu știu, exagerat. Dar trebuie să fie ceva care vă țină atenția ocupată. În momentul în care voi sunteți cu atenția ocupată și nu vă mai gândiți la această persoană, nu mai căutați să-i trimiteți prima mesaje, nu mai căutați să faceți aceste lucruri, această persoană poate să analizeze, poate să-și dea seama că prezența voastră contează foarte mult în viața sa și poate alege să vină către voi. Dacă această persoană nu este lăsată să aleagă în mod conștient să vină către voi, această persoană nu va face absolut nimic și nu va depune niciodată un efort pentru această conexiune, dar voi trebuie să lăsați acest spațiu, trebuie să lăsați această libertate a acestei persoane. Da? Trebuie să vă lăsați să fiți aleși sau alese. Cât despre intențiile acestei persoane, vreau să vă zic că persoana asta vrea să continue să fie alături de voi, vrea să se bucure de energia voastră, vrea să fie cumva răsfățată de voi această persoană, dar nu e ca și cum are planuri. Este într-o energie în care ce va fi, va fi. Vreau să mă bucur de această conexiune, mă simt bine în această conexiune. Vreau să continue, dar nu fac neapărat ceva pentru a mă asigura că lucrurile se vor întâmpla în această direcție. De asta voi trebuie să vă retrageți și de asta trebuie să lăsați această persoană să facă pași, da? Eu ce v-aș recomanda, dacă ați ales această variantă și dacă ați ajuns până aici, ne vom uita acum și la gândurile acestei persoane, dar o să vă mai recomand să mai alegeți o variantă pentru care vor fi intențiile persoanei voastre, da? Dacă voi schimbați această dinamică și dacă voi vă retrageți un pic, să vedeți exact ce se întâmplă. Sunteți liberi să alegeți orice variantă, este treaba voastră, dar eu aș zice că aici este, în primul rând, foarte important să faceți acest pas. Poate să fie inconfortabil, poate să fie greu, poate să fie total neplăcut și pot să vă înțeleg în legătură cu asta, dar voi trebuie să faceți acest prim pas, da?
ca să vedeți dacă această persoană vă apreciază sau nu. Sincer, la majoritatea dintre voi, eu zice că această persoană apreciază energia voastră, apreciază valoarea voastră în viața sa. Ce se întâmplă aici și la ce ar trebui voi să aveți grijă este doar că această persoană s-ar putea să aibă nevoie de puțin mai mult timp de gândire și, nu știu, cumva are tendința această persoană să vă țină în continuare un pic la distanță. Dar în momentul în care voi începeți să inițiați acea distanță, atunci această persoană vine către voi. Atenție încă o dată. După ce voi, să zicem, ați inițiat distanța, persoana asta a venit către voi, încercați să nu intrați iarăși în energia masculină în care să încercați să faceți prea multe pentru această conexiune, să vă asigurați că totul este în ordine și că totul funcționează. Lăsați această persoană să facă aceste lucruri. Pentru că voi prea aveți tendința să vă stresați, să vă puneți probleme și să planificați foarte multe în această conexiune și nu îi lăsați spațiu acestei persoane. Ce gândește această persoană în legătură cu voi? Te vreau, dar nu ar trebui. Nu pot să trec peste. Admir cât de mult lucrezi, admir cât de mult efort depui. Deci această persoană vede cât efort depuneți pentru această conexiune, dar preferă să vă lasă pe voi să duceți greu. Nu ar fi trebuit să te las să pleci niciodată. Avem atât de multe în comun. Am un secret. Mi-e teamă că tu vei trece peste. Deci dacă voi inițiați această separare, persoana asta se va panica, își va face gânduri că n-ar trebui să vă lase și că treceți peste. Vreau să fim mai mult decât prieteni. Vreau să fim iar împreună. Baza pachetului. Am o teamă de asumare, am o teamă de angajament. Deci aici, da, într-adevăr, puteți avea de-a face cu persoane care au temeri și, nu știu, frici foarte puternice legate de angajament, dar această persoană este pregătită de un angajament. Trebuie doar să fie împinsă, trebuie doar să aibă un impuls, da? Și pentru mulți dintre voi s-ar putea ca această persoană să folosească foarte mult munca și celelalte activități doar ca să-și redirecționeze energia sa de pe chakra sacrală, energia sa sexuală și să o orienteze în alte direcții care prezintă un interes mai mare față de această persoană, chiar dacă dorința, această persoană de dorit vă dorește, dar nu vrea să vă arate asta și vrea să mențină în continuare controlul în această conexiune, ținându-se mai distant și lăsându-vă pe voi să depuneți eforturi mai mari în această conexiune. Deci un pic de atenție în legătură cu această tendință a acestei persoane de a trata lucrurile astfel. Hai să vedem la ce vă puteți aștepta, da? Sau, nu știu, ce alte informații mai pot să fie importante sau relevante pentru cei care ați ales varianta numărul 1. Și avem curcubeu, dorință îndeplinită, serendipitate, binecuvântare, răbdarea va fi răsplătită, abundență, speranță, noroc, răbdare, promisiune, creație trimisă de Dumnezeu, manifestarea abundenței, prosperitate și temporizare perfectă sau timpul divin, cum vreți voi să spuneți. Răspunsul e nu, situația pe care voi o așteptați nu se întâmplă acum, aveți nevoie să așteptați. Și apoi avem pajul de cupe, energie umanitară, generozitate, nobilitate, echilibru, viață calmă, comunicare, compasiune, lipsa sinelui, ușurează suferința, binefăcător, grijă pentru alții, uman, dorință de a ajuta și etic. Trebuie doar să aveți răbdare. Nu vă grăbiți, nu se întâmplă lucrurile astea de pe o zi pe alta. Pentru unii s-ar putea să dureze până la, nu știu, 9 puncte. Eu aș zice că 9 puncte astea ar trebui să fie pentru cei care veți rezona la maxim cu această etalare în jur de vreo 9 zile din momentul în care voi inițiați această răceală. Da? Dacă voi aveți de gând să o inițiați într-un mod, nu știu, foarte brusc sau printr-o ceartă sau prin ceva, atenție că aici pot apărea întârzieri. Ce este important pentru voi să știți este că voi atunci când veți iniția, da, această ruptură, această răceală, să nu faceți mișcări bruște. Pur și simplu vă orientați voi atenția către altceva. Nu o faceți, nu avertizați, nu discutați, nu nimic. Lăsați aceste persoane spațiu să se sesizeze că vă duce lipsa, să se sesizeze că nu este bine și totodată lăsând acest spațiu, dar fără să
avertizați, între ghilimele, această persoană sau fără să creați un scandal sau fără ceva de această natură, deci de seama asta e așa că eu aș vrea totuși energia liniștitoare a acestei persoane să fie mai prezentă în viața mea și atunci eu ar trebui să fac ceva și atunci vă creșteți toate șansele ca această conexiune să meargă pe făgașul pe care voi îl doriți până la urmă. Dar cam atât am avut de spus pentru voi. Hai să vedem pentru următoarea variantă.